Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Ne uităm la acest gest. Aman ia inelul lui și îl da. Nu Aman, regele împărat da. Ia inelul lui și îl da la Aman. Și într-o împărație se întâmplă lucruri de genul ăsta. Când împărat ia inelul lui și da la cineva. Și aș vrea să vedem acest principiu, cum s-a întâmplat și cum se întâmplă în împărația lui Dumnezeu. Azi. Am văzut ieri că Adam este numit Fiul lui Dumnezeu. Deci este normal și logic că ar trebui să ne uităm la Adam. Ar trebui să ne uităm la Dumnezeu și să vedem în Adam anumite lucruri care sunt în Dumnezeu. Așa Dumnezeu a făcut lucrurile. Fiul trebuie să moștenească anumite lucruri de la tatălui. Zâmbesc puțin pentru că mă gândesc la anumite situații interesante care am pățit din cauza acestui principiu. Odată, un prieten foarte apropiat a tatălui meu a sunat acasă. Și am luat telefonul. Și am răspuns. Și când am răspuns, prietenul lui a început imediat să vorbească. Tatăl meu se numește Charles. Și zice, Charles, uite așa, așa, așa. Îi spun, stai puțin. Am zis, stați, nu este Charles la telefon. Prietenul lui apropiat îi spune, Charles, lasă glumele. Îi zic, nu sunt eu, nu e Charles la telefon. Nu m-a crezut. De ce? Pentru că am voce exact vorbesc ca tatăl meu. Când iau telefonul, cei care îl cunosc cred că sunt ei. Pentru că un fiu trebuie să aibă, să moștenească. Alții poate ai luat ochii de la tată. Sau alții ai luat, nu știu, forța lui, nu știu. Dar trebuie să moștenim ceva. Trebuie să fie în noi ceva. Când te uiți la un copil, trebuie să existe în el ceva. Și te uiți la tatălui și zici, da, asta e copilul tău. Dar am văzut în Geneza 1 că Dumnezeu e prezentat ca un Dumnezeu care vorbește. Și Dumnezeu a zis să fie lumină. După ce Dumnezeu l-a creat pe Adam și zice, ok, vei stăpâni peste pești, peste viețuitoare, peste tot ce este pe pământ. I-a dat stăpânire peste tot. Există, ca să zic așa, un lucru care Dumnezeu face, care e destul de interesant. Dumnezeu cunoaște toate stelele pe nume. Înseamnă că le-a dat la fiecare un nume. Dar când e vorba de animale de pe pământ, Dumnezeu nu le dă nume. Aș vrea să citesc textul acesta. Deci, Geneza capitolul 2. Geneza capitolul 2. Versetul 19. Geneza 2, 19. Domnul Dumnezeu a făcut din pământ toate fiarele câmpului și toate pasările cerului. Zic din nou, Domnul Dumnezeu a făcut din pământ toate fiarele câmpului și toate pasările cerului. Cine l-a făcut? Domnul. El l-a făcut pe toate. Și totuși face un lucru. Biblia zice așa. Și l-a dus la om ca să vadă cum are să le numească. Și orice nume pe care îl dă
pe care dada omul fiecare viețuitoare, acela era nume. Merci, Seigneur. Dumnezeu a creat totul. Dacă a dat numele la stele, a dat numele și la alte lucruri, cred. Dar când e vorba de viețuitoarele, peste care trebuia să domnească Adam, Dumnezeu, deși l-a creat, deși l-a făcut, Dumnezeu zice, nu eu vă dau nume. Adam. Adam. Și le duce la Adam și Adam începe să le dea nume. Și Biblia zice așa, când Adam spunea un nume, asta era numele. Și orice nume pe care dădea omul fiecare viețuitoare, acela era numele. Orice lucru ar fi zis Adam. Asta era. Nu te face să te gândești la ceva aici? Orice lucru care îți spune Dumnezeu. Asta e. Orice lucru care rostește Dumnezeu e scris ca lege. Transfer de autoritate. Aici Dumnezeu îi dă lui Adam un inel și zice, la fel eu am numit stelele din cer. Tu ai stăpânire pe pământ, numești tu acum toate viețuitoarele și orice nume o care o să spui tu, asta o să fie. La fel când regele a dat la Aman inelul, Aman a chemat ăștia care scriu, tot ce dicta Aman, nu ce dicta regele, tot ce dicta Aman, asta era scris. Când Dumnezeu a dus animale la Adam, orice spunea el, orice nume care îi venea în cap, că era bine, că era frumos, că era cel mai potrivit, orice nume ce zicea Adam, exact asta era numele. Pentru că primiseră autoritate. Cum a folosit această autoritate? Este spus și Dumnezeu a zis să fie lumină. Nu este scris, dar putem să ne imaginăm. Și Adam a zis, tu ești leu. Și așa a fost. Și Adam a zis, tu ești calul. Și așa a fost. Și Adam a zis, tu ești câinele. Și așa a fost. Nu să zic de pisici că nu prea îmi plac. Știu că mulți vă plac pisici, dar fiecare, poate nu vă plac câini, mie îmi plac câini. Deci, Dumnezeu i-a dat un inel lui Adam. Și a zis, dă-le tu nume. Când în mod normal era Dumnezeu care trebuia să le dea nume. Dar pentru că a dat pământul sub stăpânirea omului, zice, tu vorbește, tu spune care este numele lor și ți-am dat această capacitate, ce vei spune, asta va fi. Din cartea Genezei, vedem cum Dumnezeu transferă sau dă la om o capacitate care de fapt este, cum să spun, îi aparține lui. Dar spune la om să facă asta. Asta se întâmplă în Geneză. Se mai întâmplă în Scriptură. Dar aș vrea să rămânem deocamdată azi dimineața în Geneză. Pentru că este important să vedem că de la creație, în planul lui Dumnezeu, Dumnezeu a vrut să se uite la om care acționează ca el. Nu. Hai să mai citesc textul.
Pentru că Biblia zice, așa zice, și l-a dus la om ca să vadă cum are să le numească. Nu era doar vorba să le numească. Dumnezeu voia să vadă Adam dând nume. Cum el, de exemplu, a dat numele la stele. Cum acum Adam avea să dea nume la toate viețuitare care l-a făcut el. Dumnezeu vrea să vadă. Spune-mi, care este un tată care nu vrea să se uite la fiul lui și să vadă caracteristicile lui bune, îmi precizez, bune. În cazul lui Dumnezeu nici nu trebuie să precizez că e doar bunătate, dar la noi oamenii avem și bune și rele. Dar în mod general, care este tată care nu vrea să se uite la copilul lui? Care face ceva care el face bine și să nu se bucure și să zică asta e fiul meu. Desenează la fel de bine ca mine. Face sarmale bine, poate face sarmale. Da, sunt frați care fac foarte bine sarmale. Face sarmale la fel de bine ca mine. Sau, de exemplu, mama spune despre fata ei și unii o să-mi zică, pe nu, asta nu e bine, că și băieți gătesc. Ok, și băieți gătesc. Dar care este părintele care nu vrea să privească copilul lui, fiul lui, fata ei, care face ceva foarte bine cum face și el? În Geneza îl vedem pe Dumnezeu care vrea să vadă cum Adam va numi. Eu știu să numesc, am dat la stele numele lor și alte lucruri. Vreau să văd fiul meu Adam cum va numi. Ți-am zis o să intrăm în zone de turbulență. Și o să închei cu un lucru care o să fie poate o turbulență pentru unii. Dumnezeu vrea să se uite la noi. Și vrea să se vadă El în noi. Vrea ca în anumite împrejurări să vorbim ca El. Vreau că în anumite împrejurări să acționăm ca El. Dacă nu mă crezi, du-te în Evanghelie, citește ce face Domnul Iisus Hristos. Exact asta face. Și Dumnezeu se uită la El și zice, acesta este fiul meu prea iubit în care îmi găsești toată plăcerea. Pentru că Domnul Iisus în anumite împrejurări vorbește ca Tatălui. Este furtună, zice, taci fără gura și s-a liniștit. În fața mormântului Lazar, zice, dați piatra la o parte și apoi zice, Lazar afară și mortul a ieșit. Dumnezeu vrea să se uite la copiii săi. Cum se comportă ca El. Cum vorbesc ca El. E bucuria unui tată. Dar dacă ești doar religios, ceea ce zic acum e șocant. Dar ți-am zis, ține adevărul, nu religia, adevărul. Un tată vrea să se vadă în copilul lui. Dumnezeu, de ce, de exemplu, Pavel la un moment dat zice că suferi durerile nașterii ca Hristos să ia ființă în voi? Cu alte cuvinte, Dumnezeu se uită la noi și vede pe Hristos. Dar cum? Cum o să vadă Hristos în noi? Atunci când vorbim ca El. Când umblăm ca El. Când acționăm ca El. Atunci când Elisei a lovit apele, exact ca stăpânul lui, și apele s-au despărțit, atunci frii prorocilor care au asistat la scenă au zis, Duhul lui Ilie este peste Elisei. Când a acționat exact ca stăpânul lui. Religia nu ne spune asta. Religia ne spune, crezi, o să mor și o să te duci în cer. Nu. Adevărul ne spune, fii ca stăpânului tău. Chiar Domnul Iisus Hristos spune așa, orice ucenici desăvârșit, adică matur, e ca stăpânul lui. Deci n-ai cum aici să mă contrazici. Chiar Iisus spune asta, zice, orice ucenic desăvârșit e ca stăpânul lui. Domnul Iisus merge mai departe, zice,
Oricine crede în mine, ok, o să închei, o să citesc cu asta. O să închei citind acest text din Ioan. Nu eu l-am scris, dacă te supără, nu te supăra pe mine, te duci și depui plângere la, la cine vrei tu să depui plângere. Ioan 14:12, adevărat, adevărat vă spun, că cine crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu, ba încă va face altele și mai mari decât acesta, pentru că eu mă duc la Tatăl. Ok, dacă Dumnezeu nu avea plăcere să ne vadă, să ne comportăm, să acționăm, să vorbim ca Iisus, spune-mi ce caută acest verset în Biblie. Cu această întrebare te las. Tata Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul tău. Acesta e unul din texte care mă tulbură, pentru că atunci când citesc acest text îmi dau seama că sunt departe de ce gândești tu că aș trebui să fiu eu ca și un ucenic, unul care crede în Iisus. Rugăciunea mea pentru mine, pentru fratele meu, pentru sora mea, este să ne ajut să credem nu oamenii, să credem ce spui tu. Să nu dăm crezare la ce ne spun oamenii, dar să dăm crezare la acela care din cer tu ai spus, acesta este Fiul meu prea iubit. De el să ascultați. Ajută-ne, Tatăl. Amin.